Bună ziua, am revenit în cea de-a doua parte a interviului cu doamna Nicoleta Ploscaru. Mai avem puțin și intrăm în campania electorală. Cum credeți că va decurge? Vor mai exista joculețe? Cum credeți? Pe mine nu mă interesează ce fac contracandidații mei. Eu merg înainte neabătută, eu am dialog direct cu constanțenii. Merg înainte, îmi prezint programul și sper din tot sufletul să fiu votată, pentru că este ultima noastră șansă. Este ultima noastră șansă. Altfel, ne vor călca în continuare cu bocancul pe gât și ați văzut rezultatul. Mai bine nu va fi. Noi trebuie să ne facem. Dar până acum contracandidații la primăria Constanța au intervenit cumva în campania dumneavoastră, în sensul că ați fost un pic copiată, ați spus la un moment dat. Dar foarte copiată, sunt foarte plagiată, le-am mai atras atenția. Acum deja nici nu mai vreau să-mi pierd vremea. Oamenii văd. Nu mai vreau să-mi pierd vremea cu... Să fie sănătoși, dacă atât îi duce capul, dacă ei nu sunt în stare să aibă o idee proprie, cum credeți că vor face ceva din funcția la care visează să fie aleși? Dar nu vor fi aleși. Totuși, stăm la Constanța, oamenii nu sunt, ne jignesc inteligența, dar chiar nu suntem toți proști, oricât ar crede ei. Dar despre aceste cadouri electorale, ca să spunem așa, zahărul, uleiul, găleata, șapca, considerați că vor mai funcționa și anul acesta? Doamna, uleiul și zahărul, asta este o jignire. Dar oamenii sunt foarte sărași și nu au ce face, le primesc efectiv. Dar asta nu înseamnă, deci e o umilință maximă. Asta nu înseamnă că și atunci când se duc la vot, votează în consecință. Oamenii sunt efectiv jigniți în ultimul hal. Îi fac în toate felurile, că din cauza pensionarilor tinerii nu au locuri de muncă, că sunt știri, că sunt tot felul de invective. Dragii mei, iubiți constanțeni, noi nu avem de niciunele pentru că ne fură mafia politică. Ei ne fură prezentul și viitorul. Nu pensionarii. Aceasta este o tactică bolșevică de asmuțire a categoriilor sociale împotriva unor categorii sociale împotriva altora, de a smuți tineri împotriva bătrânilor. Țin minte că am crescut cu proverbul cine nu are un bătrân să-l cumpere. Acum au ajuns să ne facă să ne urâm părinții și bunicii. Este inadmisibil. Trebuie să redevenim oameni. Noi suntem creștini. Noi suntem oameni cu frică de Dumnezeu. Nu trebuie să-i lăsăm la infinit să-și bată joc de noi, de tot ce avem mai scump și mai sfânt. Cât despre mandatul actualului primar? Ați vorbit despre multe probleme ale urbei și automat înseamnă că actualul primar nu le-a rezolvat. Însă, considerați că a rezolvat totuși ceva? Nu a rezolvat absolut nimic. Și nu are cum să rezolve, pentru că este incapabil. Odată este incapabil și, în al doilea rând, este captiv unei mafii îngrozitoare. Mi-e și milă de el uneori. Mi-e și milă de el. Poate așa... În sufletelul lui poate ar vrea și el să facă ceva. Poate, nu știu, eu gândesc așa, creștinește. Nu are cum să rezolve și nu a rezolvat nimic. Cum să rezolv, doamnă, când n-ai radioterapie în Constanța de 5 ani de zile? Eu am făcut radioterapie. Unde trimiți pacienții oncologici? Ce suflet trebuie să ai să faci lucrul ăsta? Unde îți vine un musafir la Constanța? Unde îl plimbi la Constanța? Ce faci? Ce viață socială poți să ai la Constanța? Nu mai avem teatru, nu mai avem grădini de vară, nu mai avem nimic. Au bagiocorit simbolurile naționale. Comuniștii nu au îndrăznit să facă asta, dimpotrivă, au avut grijă de ele. Castelul Reginei, un proiect de-al meu, este Constanța oraș regal, pentru că trebuie să redăm Constanței prestigiul de altă dată. Alt proiect este Constanța oraș Art Nouveau. Eu compar Constanța cu Barcelona. Vreau să intre în rețeaua orașelor Art Nouveau, alături de Barcelona, Edinburgh și Oradea. Sunt sigură că Oradea ne va invita, atâta ne trebuie să ne invite, dar trebuie în primul rând să ne restaurăm clădirile. Voi face turist 12 luni pe an în Constanța. Nu putem să supraviețuim cu câteva weekenduri cu 3 cluburi și 2 beach baruri. Nu se poate. I-am spus lui Făgădău de 2 ani de zile după o campanie să oprească proiectul aberant cu sala polivalentă. Ne condamnă să fim o periferie. Ne condamnă la subdezvoltare. Ce să faci cu o sală polivalentă de 5.000 de locuri?
I-am dat regulamentele tuturor competițiilor, tuturor sporturilor din competiții internaționale. Nu se încadrează la nimic. De ce aruncă banii pe fereastră? Eu voi opri acest proiect. Este inadmisibil. Clujul a avut sală de 7.000 de locuri și a mărit-o pe banii primăriei la 10.000 de locuri pentru că nu puteau să organizeze diferite competiții. Tocmai aceasta este, mi-a răspuns Făgădău într-o emisiune. A spus că avem sala sporturilor de 1.200 de locuri și s-o umplu eu. Păi mai Făgădău, tu asta nu înțelegi. Acesta este rolul unei săli polivalente, să creezi evenimente. Să creezi evenimente internaționale. Eu vreau să văd Constanța pe Eurosport toată ziua. Vreau să văd pe canalele internaționale. Eu vreau să văd hotelurile pline cât se poate de mult pe an. Nu faci treaba, v-am spus, toată lumea vorbește de turism, că nu-i duce capul de altceva, dar nu suntem vama veche să trăim exclusiv din turism. Voi face turism medical, voi organiza conferințe. Am spus, Constanța oraș regal, Constanța oraș art nouveau. Cum să lăsăm noi să-i lăsăm pe bulgari să ne fure identitatea națională, să meargă toți românii la Balcic, când noi avem castelul reginei Mamaia? Avem atâtea obiective construite de rege. Cum să-i lăsăm pe ceilalți? Dar și cum și-au permis să-și bată joc de tot? Trebuie să renaștem și vor renaște. Repet, singuri trebuie să ni le facem. Ei nu o să le facă, în afară de faptul că au furat tot. Ne-au furat sănătatea, ne-au furat demnitatea. Cum ați spus dumneavoastră, cu uleiul acela. Ne-au răpit copiii, ne-am exportat copiii și nepoții. Altceva nu avem. Nu se mai poate, nu se mai poate, trebuie să scăpăm. Și o să scăpăm, pentru că orice naș își are nașa. Doamna Ploscaru, vă propun un mic joc, o mică provocare. Să caracterizați, printr-un singur cuvânt, câțiva dintre contracandidații dumneavoastră la primăria Constanța. Sunteți de acord? Să începem, bineînțeles, cu Decebal Făgădău. Mediocru. Claudiu Palas. Combinator. Corina Martin. Stridentă. Virgil Chițac. Marionetă. Horia Constantinescu. Pitoresc. Stelian Ion. Loser. Perdant. Mircea Dobre. Nu-l cunosc. Vă mulțumesc foarte mult pentru aceasta, că ați intrat și ați dat curs acestei provocări. Vă rugăm tare mult să transmiteți un mesaj către constanțeni, să le explicați de ce este bine să vă voteze și pentru ce este bună această schimbare. Iubiți constanțeni, de 2 ani de zile muncesc minut de minut pentru Constanța și pentru noi, pentru cetățenii Constanței, pentru constanțeni. Vă rog frumos să înțelegeți că în mâinile noastre stă schimbarea. Noi avem puterea. Nu-i mai ascultați. Trebuie să-i măturăm, trebuie să scăpăm de ei. Ei nu vor face nimic pentru noi. Singuri trebuie să ne facem. Și puterea este la noi. Ei n-au nicio forță. Dacă noi mergem toți la vot, ei nu contează. Haide să-i măturăm. Haide să scriem împreună istorie. Vă mulțumim tare mult, doamna Ploscaru, pentru participare și vă dorim mult succes. Vă mulțumesc.